Bună ziua, fraților, și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi un prieten și-a comandat, un prieten foarte bun ca de altfel, și-a comandat niște mașoane pentru bicicletă, fiindcă vrea să aibă un proiect cu bicicleta. După EMAG, avem aici coletul, o să le desfacem, vreau să vi le prezint, fiindcă mie mi se pare că sunt niște mașoane de calitate. Bun, haideți să le desfacem. Astea sunt manșoanele, o să vă spun câteva chestii despre ele. Avem mai niște șoricei să-i desfacem sau să-i rupem. Hai că-i rupem, că nu știu dacă mai îi folosește la ceva. Da, s-a rupt briceagul. S-a rupt briceagul. Foarte bun briceagul. Așa. Am înlocuit cu un cuțit că briceagul s-a făcut în două bucăți dintr-una. Și haideți să le desfacem să vi le arăt mai bine. Bun. Acestea sunt manșoanele. Avem aici un imbus de 2,5, nu știu de cât ce. Un imbus care strânge aceste două chestii. Brățări, să le zic. Bun. Sunt de culoare negru. Cauciucul ăsta e din TPR. Adică e un cauciuc TPR. Un cauciuc foarte bun. Și nici nu se tocește, din câte am înțeles. Are 130 de mm acest manșon. Și acesta la fel, că e normal că sunt la fel. Așa, avem două inele blocabile. Aceste două, după cum vă spuneam, se strânge cu imbusul. O culoare negru-gri. Eu zic că sunt foarte bune. O să mergem acum să le punem pe bicicletă. Ca să vedeți cum arată aceste manșoane, să nu ziceți voi că chiar trebuiau niște manșoane. Aceasta este bicicleta Leopard. Așa, bun, haideți să le tăiem pe acestea, că zic că nu mai are să mai fac cu ele. Revenim după ce le tăiem, că ne chinuim, că și cu bandă și cu de-astea e cam complicat. Bun, am luat aici un imbus de 3. O să băgăm, intră cam fix, dar nu contează. Da, stai că trebuie să pun astea. Trebuie să pun asta, ca să pot să o strâng după. Trebuie să mă slăbesc puțin. Fraților, după o jumătate de oră cam așa arată. Ne-am chinuit să le desfacem pe alea, le-am pus pe astea. E altă diferență, zic eu, se merită, dar dacă nu ți-i mănânci, se tocește, se face praf. Dacă vreți un review cu această bicicletă, lăsați acolo jos în secțiunea de comentarii. Am uitat să vă spun că se numesc Strike manșoanele, să căutați pe EMAG. Oricum o să vă las eu link-ul jos în descriere, să mergeți să vi le cumpărați dacă vreți, pe mai multe culori. Eu zic că sunt foarte mișto și, nu știu, de o calitate foarte bună. Ideea e că trebuie să-ți cumperi mănuși, fiindcă dacă nu-ți cumperi se tot ce se fac praf. Și da, sper că v-a plăcut și acest video. Nu uitați să dați un like, un subscribe, un share, un follow pe Instagram, îl găsiți aici pe ecran sau jos în descriere. Eu am fost Dari și până data viitoare v-am lăsat cu bine. Pa, pa!